Cum îți dai seama dacă suferi de un infarct? Sunt dr. Mihai Oprea, medic specialist de anestezie și terapie intensivă, iar astăzi vorbim despre medicină pe înțelesul tuturor. Infarctul miocardic, cunoscut și ca atac de cord, apare atunci când un vas de sânge de la nivelul inimii se înfundă, astfel că o porțiune din mușchiul inimii nu mai primește sânge cu oxigen și începe să sufere. Cel mai frecvent, infarctul se manifestă prin durere în piept. Aceasta este descrisă de pacienți ca o gheară sau ca o apăsare în mijlocul pieptului, care uneori poate merge spre unul din brațe, spre gât, mandibulă sau în spate. Alte simptome ale infarctului sunt lipsa de aer, oboseala extremă, amețeala, transpirația abundentă, greața și vărsăturile. Uneori acestea sunt singurele simptome, durerea toracică putând să lipsească, mai ales la pacienții diabetici sau la femei. Dacă ai aceste simptome, nu înseamnă automat că ai suferit un infarct, însă diagnosticul se poate pune doar la spital în urma unor investigații. Și este foarte important să ajungi la spital cât mai repede. Sună imediat la 112 și așteaptă ambulanța fără să faci efort. Chiar și plimbatul prin casă solicită și mai mult inima care deja suferă. Dacă ai în casă aspirină și nu te știi alergic la ea, mestecă jumătate de tabletă de 500 de miligrame. Asta va ajuta la circulația sângelui. Lasă-ne în comentarii întrebările tale despre infarct, iar noi vom încerca să îți răspundem într-un video viitor. Și nu uita să ne dai un follow ca să vezi când mai postăm.